Deci nu vorbim de monocultură. După floarea soarelui, de regulă noi însămânțăm grâu sau porumb. După grâu însămânțăm rapiță. Și tot așa, după rapiță însămânțăm porumb. Cam asta înseamnă rotația culturii, adică să nu fie 2 ani la rând aceeași cultură. Doar la porumb se mai poate merge pe monocultură. În schimb, trebuie să împărțim asolamentul foarte bine. Am scos undeva la porumb, la 3-4 tone în plus la hectar față de cel neirigat. La anul țintim o producție mult mai bună. Se câștigă frumușel, tot profitul l-am reinvestit până acum. Avem niște producții, am avut niște producții bunicele anul acesta, că în 2020 am avut 90% calamitate. Momentan nu m-am gândit la procesare, mai mult din cauza că nu avem forță de muncă în zonă. Cât am fi noi de tehnologizați, la capitolul zootehnie avem nevoie și de oameni. Din păcate, oameni nu găsim, nici măcar să îi chemăm cu ziua, fapt pentru care rămânem doar la sistemul pe vegetal, în care avem totul tehnologizat. Crezi că e nevoie de tineri în agricultură, de forță proaspătă de muncă? Sigur că da, este foarte mare nevoie de tineri în agricultură. Un tractorist acum, mă rog, tractorist, mecanic agricol, cum vreți să-i spuneți, câștigă foarte mulți bani. Cred că în viitorul apropiat o să fie plătiți, o să ajungă la salariile aitiștilor.